Salut și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Alex. Da, well, înainte de a intra în povești și în detalii despre ce am să vă povestesc, detalii despre ce să vă... mă rog, în fine. Vreau să vă super mulțumesc pentru că în ultimele 7-8 zile de când am postat primul clip sau câte zile sunt, am primit super feedback și nu mă așteptam să se întâmple asta. Sunt în continuare șocat pentru că there is some big fans or something like that, adică gen am primit mesaje de la oameni care îmi povesteau despre experiențele lor de viață și cumva m-a făcut să am încredere și mai mare în mine și să încerc să vă povestesc și din alte experiențe pe care le-am trăit, adică sunt wow și vă super mulțumesc. Asta înseamnă că clipul a ajuns la voi și înseamnă că v-a inspirat să faceți și voi asta și să vorbiți deschis despre problemele pe care le aveți, which is great și încă o dată sunt grateful, sunt recunoscător pentru tot ce se întâmplă, așa că mulțumesc. Și pentru că toți suntem la inspira și a povesti, am să vă zic două experiențe majore din viața mea, din perioada facultății, care s-au întâmplat destul de rapid, zic eu, și la o vârstă destul de fragedă. Ca să începem, prima experiență a fost cea la Cosmopolitan România. Da, eram în primul an de facultate și cumva mă tot gândeam cum să combin scrisul cu moda. A venit destul de repede ideea, zic ok, perfect, cea mai bună alegere pe care aș putea să o fac este să merg să fac practică la o revistă de specialitate. Așa am și făcut. Am depus CV-ul, am dat un mesaj cuiva care lucra acolo și în cele din urmă am reușit să fac acest internship în care practic cel care tutorele sau cine te monitorizează sau cine are grijă de tine te învață cum funcționează lucrurile într-o redacție. De exemplu, care sunt etapele pe care trebuie să le urmezi înainte de a face un interviu, cum trebuie să faci un articol, cum trebuie să lucrezi cu clienții, cum are loc un editorial foto și așa mai departe. După ce s-au terminat cele 6 luni de zile, eram cu emoțiile până în gât pentru că nu știam dacă o să mă aleg în continuare sau apoi o să plec. Așa că, într-un final, m-au angajat pe sistemul editor-colaborator și de altfel și pe junior stylist, adică cumva eram și pe ideea de styling, dar eram și pe zona de articole în print. Ei bine, pe lângă tot ce făceam, mă mai ocupam și de zona de Instagram, adică postam zilnic pe feed cât și pe story-uri și în unele perioade ale anului postam și pe site oficial, doar că acolo când aveam timp, pentru că eram destul de ocupat și în genere postam când se întâmplau evenimente majore globale, adică Oscarurile sau Emmy sau lucruri de genul ăsta, adică articole care într-adevăr trebuiau neapărat promovate și care trebuiau să ajungă la public. Și că tot am lucrat la Cosmo 2 ani de zile, au venit și alte oportunități, evident. Așa că, la un moment dat, s-a evit să ajungă la mine această propunere de a lucra pentru Antena 1 la Tehnologie undeva ca asistent de costume. Ceea ce a fost wow pentru mine să primesc această propunere, pentru că, din punctul meu de vedere, este cea mai grea emisiune în materie de costume din țară. Este super dificil să reușești să atingi ceea ce, nu știu, producătorii îți cer, adică trebuie să fii super profi și trebuie să ai multă ambiție și multă răbdare. Așa că am acceptat pentru că eram cu acești doi oameni cărora le mulțumesc în momentul de față pentru că m-au îndrumat și m-au învățat foarte multe lucruri și fără ei nu aș fi putut să fi ajuns nici la Cosmo, nici la Tehnologie undeva sau oriunde în altă parte. Acolo am învățat, de exemplu, cum este să fii responsabil de absolut orice detaliu minuscul, cum ar trebui să te comporți când există presiune pe tine, când alții pun presiune pe tine, cum se dezvoltă lucrurile în televiziune, care este etica muncii, cum să te dezvolți ca și persoană, dar și profesional, cum să alegi să îți întreții relațiile cu ceilalți, pentru că într-adevăr sunt foarte mulți oameni, bănuiesc că știți și bănuiesc că ați văzut un episod sau un sezon. Și dacă nu ați văzut un episod, o să vă las în descriere link ca să mergeți să vedeți și să vă dați seama despre ce vorbesc și ce se află în spatele camerelor, pentru că este de muncă și credeți-mă când spun asta chiar este, adică nu glumesc. M-au călit aceste două proiecte la care am lucrat, înseamnă mult pentru mine și o să însemne mult timp de acum încolo, pentru că m-am maturizat și am ieșit de acolo cumva mult mai repede, cu o experiență de viață vastă și înaintată. Deci, dacă v-a plăcut clipul, aștept like, subscribe și sper să-l și share-uiți pentru că mă ajută mult de tot. Și stați pe fază pentru că urmează ceva super tare, super fain, de care sunt tare mândru. Așa că ne vedem data viitoare, deci vă pup și mulțumesc mult!